Astăzi o să vorbim despre întreținerea unei livezi. Cum îmi întrețin eu livada de pomi fructiferi? Ce înseamnă intervenția asupra fiecărui pom? Cum întreținem pomul? La ce moment din an se fac tăierile? Ce tipuri de tăieri se fac asupra pomului? Și cât și cum influențează tăierile pomului recolta viitoare? Spre sfârșit vom discuta, vă voi arăta practic cum fac eu o tăiere de rărire a pomilor fructiferi în livada mea. Salutare tuturor! Bine ați venit pe canalul nostru de YouTube Fantastica Viață de la Țară. Astăzi am ales din mulțimea de lucruri care sunt de făcut la această oră în grădină, am ales să curăț pomii. Pomul trebuie să fie aerisit în interior pentru a pătrunde soarele și aerul, curenții de aer. Dacă pomul nu este aerisit, curenții de aer nu pătrund, riscăm să avem boli. Cea mai curentă boală pe care am observat-o la pom în grădina noastră este putregaiul cenușiu. Fructele ajung să putrezească efectiv. Și după cum vedeți, am format o coroană jos. Asta s-a întâmplat în primii 2-3 ani de viață ai pomului, o coroană jos. Și din tăiere îl țin să nu crească foarte mult în înălțime. Avantajul crescutului în înălțime mic este faptul că fructele, evident, vor fi foarte ușor de cules și în situația în care îl lăsăm să crească mai mult în înălțime, am obține o degarnisire a pomului în partea inferioară, adică fructele, viitoarele fructe, frunzele, toate ar începe să meargă către partea superioară a pomului, ceea ce înseamnă o imagine mai puțin estetică. Deci am asigurat un spațiu interior pomului destul de mare, destul de generos să pătrundă soarele. M-am asigurat ca mugurii rămași la vârful crengilor, deci mugurul care va da orientarea viitoarei creșteri, să fie oarecum în corelație cu vederea de ansamblu a pomului. Adică aici am ales să las un mugure care să-mi pornească către exterior. Aici am o porțiune mai goală în coroană, deci voi căuta un mugure orientat către latura goală, astfel încât să nu umple spațiul liber. Nu este tocmai estetic ca vârful de șarpantă să se termine în două crengi, dar am căutat să nu fie la același nivel. Bineînțeles, vom ține cont și de rodul care deja se vede și să nu ne afectăm recolta viitoare. Aici aș fi putut să renunț la această creangă, această subșarpantă, dar după cum vedeți, este foarte încărcată de rod și am să o mai păstrez un an. Și aceasta la fel este oarecum inutilă, dar o voi mai păstra. Avem o subșarpantă aici, o să facem o tăiere scurtă, tocmai pentru a scoate înspre exterior creșterea viitoare. Aici o să eliminăm cu totul această lădiță. Era redundantă. După cum vedeți, deja începe să se contureze un interior al pomului destul de aerisit. Să încerc să păstrez aceeași înălțime, relativ aceeași înălțime pentru toate șarpantele care cresc, tocmai pentru a asigura un estetic pomului. Iarăși un lăstar lacul care este orientat către interior și nu vrem. Iarăși o creangă la care n-aș renunța pentru că este destul de încărcată de rod. Aici avem o aglomerație și trebuie să luăm o decizie. De foarte multe ori în viață, toată viața este, se spune, o sumă de decizii. Vom lua și aici o decizie, ce lăsăm și ce tăiem. Avem aici
un mugure foarte puternic care merge către exterior, o să-l lăsăm. Așa cum spuneam, nu este indicat ca șarpanta să se termine în două, vom elimina cu totul acest lăstar lacum pentru a ierisi coroana pomului și aici la fel, cum vedeți, deși are muguri de rod, este orientată către interior, îmi trage coroana pomului către exterior și pentru a-i da lumină pomului pe interior și a păstra totuși un estetic plăcut, am eliminat acea subșarpantă. Aici iarăși avem o crenguță mică încărcată cu rod. Da? Deci un pic de înghesuială, dar nu mă deranjează. După cum vedeți, s-a format iarăși un spațiu liber aici. O să încerc să-l încarc, orientând mugurele către stânga mea, cum ar veni, către o creștere spre interior, oarecum aici e cel mai bine. Și 2/3 să-i dau la un mugure care pornește către exterior, astfel încât să deschid coroana. Cred că aici am să fac o tăiere iarăși mai severă, voi elimina acești doi lăstari, voi lăsa unul către exterior, o creștere mai deschisă, mai amplă și căutând un mugure exterior, cred că aici e cel mai bine, deși nu e chiar la aceeași înălțime cu ceilalți. Și acest ultim lăstar o să dau totuși o creștere de jos. Acum o ultimă fasonare. Asta nu are ce căuta aici. O ultimă fasonare. Să mai vedem acei niște lăstari care ne strică oarecum imaginea. Probabil că mulți dintre dumneavoastră puteți să mă contraziceți, chiar vă rog. Din punctul meu de vedere, pe mine mă mulțumește această tăiere. Am observat în anii care au trecut și anul acesta, am observat că recolta primită din partea pomului a fost pe măsură. Obiectivul curățatului pomilor de astăzi este ca în interiorul pomului să-i dăm cât mai multă lumină și aer și în egală măsură să nu-l lăsăm să facă o coroană orientată pe înălțime, cum este la acest pom. După cum vedeți, este un exemplu foarte bun. Pomul tinde să crească foarte mult pe înălțime, avem lăstari lacuri care au crescut în înălțime foarte mult, iar în josul coroanei, unde avem șarpantele puternice, viguroase, care ar putea să susțină fructe multe, pomul se degarnisește. Se degarnisește înseamnă că pierde din fructe, bineînțeles, și în prima fază pierde din frunze. El devine foarte golaș. Vom începe, așa cum v-am spus de la început, să curățăm toate creșterile care se duc către interiorul pomului, astfel încât pomul să fie luminat în interior și să nu obstrucționeze creșterile interior, facerea fructelor. Apoi voi trece la scurtarea pomului în înălțime. Așa cum spuneam, este un pom foarte încărcat. Va trebui să facem o tăiere drastică în înălțime. Un aspect important de urmărit este orientarea ochiului, ochiului crengii. Așa cum spun marea majoritate a cultivatorului, ochiul de fapt este mugurele adventiv, mugurele care urmează să dea orientarea viitoare a crengii. Dacă observați, aici avem, nu știu dacă se vede destul de bine din cameră, o să mă uit aici, poate se vede mai bine, avem un mugure aici orientat așa, în această direcție. Nu-mi trebuie neapărat aici, îmi va trebui un mugure orientat mai pe o laterală. Tăierea de deasupra mugurelui îl generează viitoarea creștere a pomului, într-o proporție foarte mare. Continui, aici am nevoie de o creștere așa, deci asta va fi
înălțimea la care voi tăia lacul, scoatem interiorul. Acest pom este un pom record, se numește soiul și spun asta pentru că este foarte important ca atunci când ne apucăm de tăiat să cunoaștem cât de cât caracteristicile pomului. Cel din spate, spre exemplu, este o Stanley. Stanley formează o coroană mult mai aerisită. Recordul, ca și caracteristică, pomul tinde să meargă pe înălțime, să degarnisească, să facă multe șarpante. Aici deja sunt foarte multe șarpante, teoretic ar trebui să mai surprind din ele. Și, cum spuneam, este bine să cunoaștem caracteristicile pomului. Acesta este un record. Asta am să repet așa. Spuneam că vreau să opresc degarnisirea și din cauza asta o să mai las mai multe ramuri în josul pomului aici. E o structură foarte, pomul a crescut destul de ciudat. Va trebui să fac o alegere în ce direcție să-l las, după cum îmi place mie să spun, viața este o înșiruire de alegeri și la pom, după cum vedeți, trebuie să fac o alegere. Dacă o voi tăia pe asta, voi avea un spațiu foarte mare gol aici. În schimb aici, dacă aleg să rămână latura asta, va fi destul de apropiat. În consecință, o voi suprima pe asta, tocmai ca să echilibrez oarecum pomul. Și aici îi voi da o orientare către stânga și deasupra cam așa va rămâne. Așa. Aici iarăși avem o creștere către interior. O să-i las în partea de jos ceva mai multă ramură, tocmai ca pomul să se garnisească, să se îmbrace în partea de jos. Aici iarăși am de ales. Cele două ramuri se duc către interior, nu mă avantajează să scot, să dau lumină pomului pe interior. Bineînțeles, în primăvară voi revizui creșterile pomului. Am omis să spun de urmărit este să suprimăm și tot ce înseamnă crenguță, ramură uscată. Scăciunea trebuie eliminată. Cam așa cred eu că ar fi trebuit să arate acest pom de la început. Repet, cred că sunt cam multe șarpante aici. Ar fi trebuit probabil să eliminăm pe asta și pe asta. O să văd la anul, probabil și aici sub șarpanta asta, una din cele două. La anul o să mai revin asupra configurației, dar la acest moment obiectivul a fost să golesc interiorul, să-l vadă soarele, cum se spune, și să limitez creșterea pe înălțime, astfel încât pomul să fie observați la o înălțime care să asigure mie accesul ușor de jur împrejur și totodată să țin o vegetație uniformă a pomului în partea de jos. Vom continua curățat și ceilalți pomi, după cum observați, avem de lucru.